Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog. A venit și momentul să schimbăm uleiul la Grizzly. Avem aici uleiul pentru motor, filtru de ulei și ulei pentru grupuri. Aici cu Sebi mă ajută. Și ne apucăm acum. Am o problemă la șurubul de la grupul pe spate. De data trecută nu merge desfăcut, s-a tocit acolo, dar vedem cum facem. Hai întâi să-l ridicăm pe cric, nu? Sau nu? A, nu mai ridicăm. Nu. Am luat aici tot original de data asta. Pe origine. Pe origine. Trebuie să-i tai numărul ăla, iar. Era număr? Da. Să văd unde e și ficul ăla. Ce e aici? Iar... nu, bam. Dă mă, neacos. Ce faceți, băi? Băi neunilor! Te-ați asigurat și jos? Să fim... Să fim în regulă. Păi... Aici din număr. Da, aici. La fiecare schimb trebuie să dau numărul jos. Ăla e? Uite numărul aici. Ligianul mai ridic. Și care e șurubul? Cam unde? A, nu e. Ăsta? Pe aici bagi, nu? Pe acolo bag, da, și ăla e de desubt. Ia. Să vedem. Ce o să ia? E mort, a? A, stai că stai, e o bucată în pământ. Stai să dau cum să-și pune. Îl vezi măcar? Stai un pic să scot niște maclava asta aici. Să vedem, să vedem. Ce o să ia? Ce faceți, băi? Cred că asta e mânea, Costin. De aici l-am ginit. E cu imbus. Da. A, jigodia. Norocit. Că stai un pic să văd care e. Uitați, aici e șurubul. Nu știu dacă se vede. Eu zic că îl desfa fără probleme. Joacă. Să găsesc un pic mai mare. De asta dacă îl batem un pic, trebuie să o rezolvăm mai Costin. Eu zic că... Asta e ca... Ne descurcăm, trebuie să apelăm la domn profesor. Ali. Ali. E guroasă, mâncați. Nici n-ai loc acolo. Da. Ia vezi. Istoriu? Istoriu? Prea mic. Nu mă. E Costin. Nu-i treabă. Pe ce scapi? Ce să faci? Noi din Crăciun. Noi ăsta a bătut ca altceva. Cu altceva nu poți să te... Ciocan, vă rog? Ciocan. Ciocan sau ciocănel? Ciocan. Aici. Vezi că este așa. Hai de mine. Auzi, sau ar mai fi o dacă tragem cu pompița uleiul? Oare? Și dacă nu scoatem posul ăsta. Mamă, deci nu știu cum o să scoatem ăla. Dar vedem, dacă nu-l sunăm și pe Alexandru. Să-l dăm într-o parte tot așa. Păi îl dăm, dar ce băgăm acolo? Auzi, îi dăm scutul ăsta jos. Si, mă, nu-i de... Ce-i gros? Ce dracu de fac? Nu mai știu ce să mai bag. Ce problemă mai Te-ai lovit? Ia dă mie. Nu mai că am luat-o. A, da? Da. Ai zis că s-a tocit. Nu. Ce să bagi? Wow. Că e așa. Curbă. E groasă. Are ulei? Ia uitați. Ce e să băgăm noi să scoatem pe aici? N-ai ce să... Hai să fim la Ulei în caz de... Să-i dăm la ulei întâi, să-l lăsăm pe ăsta pe urmă? Hai, poate mai vine Vreo idee. Trebuie să-i dau pe partea asta prima dată jos. Să-i dau și ăsta ca să ajungem la filtru. Da. Care e ăsta? Da.
Parcă într-unul stătea. Și în asta. Ah, și da. Aici băgăm uleiașul. Și dă scos copele de săptălare ca... Da. Uitați aici e filtrul. Mamă, e întuneric aici. Hai mai bine să-i dau drumul la ulei prima oară. Să curgă tot. Da. Stai să văd ce... De desubt e, nu? Da. Hai sus. Acum. Da. Dacă mai are bateria asta. Oho. Uitați filtrul aici. Aici. Ăla unde este bacul de desubt. Da. Merită de-n prima. Ăsta cred că e, nu? Ia stai să mă uit un pic. Ăsta e, mă, Costin, că altul n-are care. Uite. Nu? Ăla e, mă, Costin. Dacă nu curge ulei, să mă rog. Ăla e, cred. Ar fi mișto să fie, dar... Eu zic să pregătiți ligheana. Stai că așa. Adu ligheana. Mamă, dar nu prea era strâns ăsta, sincer să zic. Nu? Hai să vedem cum e uleiul. Nu prea pot. Oh, și m-am speriat, bă. Am dat drumul și la cheie. Hai că o iau după aia mai bine, nu? E plină de ulei. Fa. Fă ceva să fie. Am crezut că e încins. E rece? Nu, e chiar așa. Că nu e așa. Ia de ridică și jos. Stai că o dau eu jos. Las cheia asta aici. Nu? Sau o scos? Păi... Scoate, stai să-ți dau unul ăsta. Ai scos tu jos, da? Da. Așa, lasă să curgă. Da, este ceva. Păi este. Nu? Da. Mi scuzi. Mi scuzi tutu. Mamă, știi murdării pe tricou. Iar ai venit în alb. Iar îmi ziceți în comentarii că sunt nu știu cum un alb. Și-mi place mie să Păi, mă da. port. Ce să... Avem aici cheia de filtru. Nu știu. Cum mă matemat. Să-l prins cât mai de jos, gen. Stai că cred că cam dădea mie pe așa. Da. Ai cam aici. Bine, mă, neasi. Acum slăbim. Mutăm. Hai că e fain asta. Da. Foarte fain. Serios, și banal, adică... Da. Nici Nici nu nu merge. prea e. Bine, sunt și furtunele. Da. Aia e că nu prea ai Când o loc să tăia dai... furtunul ăla... Să stai. Vezi un pic o ligheană. O, te curge. Ia să lasă așa un pic. O curge exact pe gaură. Da. Cucuricu. De filtru. E ce trebuie. E ce trebuie. Asta e uleiul de motor, nu 15 vecini ce sau? Da. Ia mă, ca tati, nu... Nu hilfi foca. A, are mă pe el, uite. Păi are vasilină așa, dă să-i pun un pic cu degetul. Așa am văzut eu în reclamă. Uite. Uite. Cu e strâns. Nu? Nu-i mai dau, nu? Nu mai dă. Nu? Da. Așa zic. Dă-i un pic aici. Altceva, Necosta.
Cred că acolo tot. Da, da. Ești că lucrăm în mină, să fiu al recu, dacă nu, cum stăm aici. Te deranjează lumina aia? Nu. E gheanul ăsta de rupe, mă. Că a făcut balans. Cam ala. Gata, da. Și dau cu spray acolo. Da. Stai un pic să-mi iau eu ochii. Gata. Ia pune tu ligheanul ăsta un pic. Acuș. Câșca. Așa. Poți? Da. Ți-am dat? Scuze. Ai făcut barba. Gata, mă, neaseri. Treaba-i treaba. Hai, facem o pauză. Hai un pic. Gata că nu ia apă. Gata. Cam vreo 30 de lei. Păi să mi se aprindă farurile. Ce faceți, mă, voi? Avem nevoie de dumneavoastră. Domnul Ali. Ai încercat să faci așa? Au, tată, își fac o guță. Ce faci, mă? Finuțul meu frumos. Ce faci? Ce faci? Zi, eu sunt Aris. Bună! Te-ai luat în brațe, dar să mă doar pe mâini. Gata? Hai că începe să plângă, e groasă. Hai să de la mă să pot să mă bag un pic să mă mutăresc? Ce că... Ce mă, tăticule? Eu l-aș răsturna, iar. Păi hai să-l faci. Hai să-i băgăm ulei în motor să terminăm. Păi ce era că poți să-l Păi faci da, după aia? bagi. Ce Adică da. abia nu să mai... E mai la vedere decât... Nu e cam nașpa, plus că n-ai cum să bați. E nașpa Dă-mi rău. un pic ăla. Asta? Da. Și am băgat eu cu prelungitor și am bătut în el, dar nu intră, cred că e oțelit. Trebuie să dai ăsta jos. Scutul? Da. Păi și ce rezolvi? Ce rezolvi? I-am zis și eu. Iei o daltă și un ciocan și ai Da. să-l bați și îl desfaci. Dar mai are baterie. Uite. Cred. E? Nu ai fraier. E bine, eu ți-am plătit-o dacă... Că dăm bani până la mașină și... Fați-mă, dracu, că... Păi ridic eu cu serii. Bine, eu le mă uit. Aici să-l pun direct în zi. Păi n-am mai dormit chiar de la 12. Nu? Hai de cap. Bine și ca mine. E, îmi face mâncare. Și eu sărac obosit de la serviciu. Aia mă dau scutul prima dată, nu? Ca să nu mă chinui să-l dau când... E din față până în spate, a? Nu cred. Deci să încercăm prima oară că nici n-ai poziție cum era așa să bați cu prelungitorul. Și Și zic că dacă dacă... nu te încurcă, că e atâta diferența aia, știi? Adică nu, e scutul ăla acolo, gaura aia. Da. Hai mă să-l răsturnăm și îl desfaci după aia. Tot, Da, dar are și aici, nu? Nu, alea sunt... Nu, aici. Ți-am zis de-aia că să-ți dau 2000 pe panorama asta să te Să te mai chinui. te mai chinui cum se pot, dă-te dracu, dă. Mi-a intrat mama în ureche. Da? Da. Ce acolo, mă, șefi? Mi-a intrat noroi în ureche. Zic, bună, băieți. Bună! E rușinată, nu cheamă cu taxul. Nu, chintă. Bună, că nici n-am. L-ai scos? Da. Bravo, mă, Bobu. Ia-te așa. Așa. Hai că acolo cum e mai... Astea sunt bune, mă, ce ai? Pune aici la Megan pe față. Hai că astea nu-s rele. Calul ăsta. Domnul Pic mai toci. Hai, domnule, exagerează, mă? Prea mă faci o cărești. Hai că ușor. Mă țineți? Stai un pic. Ia, hai mă, că ține, ia vezi, ce pui? Hai că-l țin Nu, așa. că țin, ai cum să răstori, da, că e ușor. Nu, pune cauciucuri. Nu? Ia stai, ia vezi, poți să dai mai mult? E să nu o ia. Așa, randeaua? Da.
Ia lăsați-mă un pic. Stai! Nu prea e bine, e cam puțin. Nu faci combinate, Goguleș. Că fluge, dar... Cade bă, nu ești nebun. Ia de mă un pic. Da, nu e, stai. Poți să mai ții Emi? Da, poți să-i dai. Mă gândeam să vedem dacă putem să-i punem ceva aici, să lăsăm pe partea asta de tot. Păi așa ar fi bine. Știi? Da. Să-l lași de tot. Păi ia hai, uite-te și tu. Vino și tu. Ia vezi. Luăm și un cauciuc de la mare dacă e. O să mă gândesc și cât dacă pune aici, că ținem. Nu, așa, dar n-ai cum să pui așa, că nu poate să trebuie să-l dăm mai mult, știi? Hai că Nu îl scăpăm oricum, bă. ținem așa o săptămână. Ia de drum. Nu, că nu stă. Dă-i mă drumul. Păi dar vine pe partea, vine aici, în Stai așa să mai pun și acolo, stai. Uite pământ ce cade. Hai, că așa lucrezi ca lumea, că îi dăm și roata asta jos. Da. Acum ne trebuia două bețe mari. Știi să pui aici. Ia dați-i drumul. Vine prea pe... Bune, și mai bine Stai să mai dăm punem urma. aici. Pune-mă două cauciucuri de-astea, să le punem de desubt pe roata de față. Ia vezi. Hai să-i dăm roata asta jos. Nu se complică, bății. Nu mă pică, gata. Schema de drept. Uite pământ aici. Ai poziție mare, pe uite la aici. Păi da, mă. Ia dă niște spray de ăla de curățat. Stai. Auzi, nu-i dăm roata jos sau nu mai vrei? Păi nu, mai păi uite la aici. Ce mai dă? Păi da, dar aveai loc ca lumea. Hai să plecăm așa. N-ai unde la de schimb, nu? Ce? Ușor. Să pun acolo altul. Poate găsesc la Mihai vreun șurub de ăla. Bă, dar lemnul ăla... Vrem gaura cu popsitor. Și-l găurești toată lucră. Hai dracu cu 200, mă. Mamă, uite ce grupuleț mic are pe spate, nu? Ce vrei? Hai, dă și tu ăstea de aici, rupe, că murdăresc candidații și am dat 4 milioane și mai fac cu cești. Ia, du-te! Stai. Dă, bagă-mă, dă. Bag acolo, că strâng după facem oricum. după aia. Stai un pic, Cu mătura. Nu prea Dă după cartonul ăsta. Mamă, s-a rotunjit ca lumea, bă. Ia dăm ceva să bați. Era până în vedem, mă. Degeaba, păi n-a ajungi, mă, înăuntru. Păi zic, bă, poate intră până... Ia vezi neali ăsta. Nu, cu zimți trebuie. E mic. A? E mic ăsta. Trebuie făcut mai mare, nu? Ăsta cred că e prea mare. N-ai între ăla și ăsta? Nu. Ăla e următorul. Eu îl bate. Ia dă-mi să facem un ciocan și să țineți un pic de ăla, să nu cadă în cap. Nu vrei să dai și prelungitorul ăsta mic? Nu. Să ai poziție mai bună? Nu. Nu, cade asta. Uite, asta nu stă drept. Ia stai, să-ți dau cu crichetul la mare, stai. Eu zic că nu iese. Așa. Cred că tot cu bine, doamne, nu știu. Stai. Așa. Vezi că e în spate. Urmă. Unul mai mare ar trebui. Ia-l pe ăla. Crichetul la mare. Uite. Și-ți dau și prelungitorul. Dă-mi-l pe ăla mic. Ăla-i. Bine, bă, la miaș. Bine, bă, Alexica, bă. Bine, băi, Alex. Bine, bă, Sebi și Costin. Hai să Păi, lăsăm hai pe să spate, lăsăm nu? jos. Hai să desfacem și acolo pe față, să slăbim. Da. Nu? Că tot Păi e tot e. Hai că țin eu, ia vedeți. Aoleu, e unul mic, Sebi. Da? Da, cred Nu-i că... cu zimți ăsta, să știi. E normal, nu? Uh-huh. Ia, vezi ăsta? Se potrivește? O, mic, Mai mic. mai mic, ca lume. Ăla-i. Ai văzut cum a venit domnul inginer cu care nu avem probleme? Hai să punem roata. Hai că pune ce vrei. Stai așa să iau. Da, mă, dar ai loc ca lumea acolo. Da. Ce vrei. Frumoase de jantele astea. Mhm.
Trimite-mă. Mai nu te mai uita așa, că îți dau 200 că ai venit oricum, că știe lumea că mereu îți dau. Că altfel n-ai venit. Așa mă abțin. Ce? Așa mă abțin. Am luat cu trusa asta mea, cu o amordonată. Căutam un Nimbus 2 zile. Ce mă, Costinul le aranjează? O prea, dă fel. Le aveam, dar de la un timp trebuie să le fac și eu neapărat. Păi crezi că mai sunt din ele jumate? A, mai bine, așa că nu le găsesc. Suntem maiurism. Ce mai mă, lasă să țin eu. Ține-mă tu. Păi gata, nu? Da, dă-i nu. Ha. Dă-i drumul direct, Hai dă. mă, ce nu-i bine să te lași așa. Hai dracu mă cu voucherul ăla. Scrie Jigodea, Sebi, scrie Jigodea. Ce faci? Ai scăzut pe la mine. Vezi mă, nea Sebi. Hop! După ăla. Mamă, n-aveai ulei de lucru. Necostit. Da, cu altul. N-ai cum să schimb pe ăsta, că și Dar ăsta nici cred că e ultima dată cum n-am a schimbat în grupul ăsta, că n-am să-ți face. Și am pus peste. Nu. Mai știi, am băgat peste un pic. Aici îi bagi? Auzi să ne uităm și la ăla jos. Fă cu una. E rușinoasă. Mamă, ce sete mi. Am băut o bere. Dai să dacă am suc. Lasă-mi drept, nu beau. Vrei un biscuite dulce? Mic? Stai așa. Bine, să nu fie ăla de anul trecut care l-am cumpărat eu. Dar nu, când a fost în baie. Tu n-ai cumpărat niciun băr. Așa, nu, Tu n-ai niciun leu la tine. Așa, Ania. Gata, am reușit, am desfăcut ăsta, am scos tot uleiul. Ia dă un pic ăsta, să iară la... Uitați de norocitul. Uitați aici uleiul de diferențial. Auzi? Bă, că mai bine Da. cu stic. Ce mă, ce vrei să faci? Da, bagă tot în ăla. Băgăm tot în asta. Păi ce are mă? Are 100 de 100 de grame, 150 de grame. Păi da. A, mă zici că e ulei arbuz de la de gătit. Bine, dar Opa. dacă n-apeși pe aia, cred că dă more, a? Pune-mă plin, de ce? Păi nu, că până când bagi aia de pe afară. Ai găsit și pe ei? Da, am fost la Sani. Da, dar mai mare. Cât e unul? 14 lei. 17. Nu, al meu a fost 17 de contact. Da? Și al Și tău ăsta 14, da. Pune niște ulei. Merge greu? Lasă să-și facă cursă, știi, să se vină până în față. Așa. Aveți dacă poate nu mai fi sebi. Nu, e, că Sina, când nu mai e moale, e rău, da. Ce faci aici? Stai, Alisa, nu te murdări. Mai te ceartă și mama cred că așa rămâi negru. Negru. Cât am zis? Față 2? 30 și 2 și 10 pe față. Da. Pe față. Pe față Da. mai mult, da. Pe față 2,30. Nu curge pe unde, că parcă vrei. Oh, ce bine e jos. Da. Gata. Bine, oricum tot băgăm în față. Ia uite-te mă, Ali, pe bidon cât am băgat până acum. Am jumătate de kill, dracu. Parcă prea intră, da. Păi, cred Păi că nu are mai... unde să ducă, mă. Păi n-are, mă, unde. Bine, cu aia bagi și greu, rău, care să-și niște Adevărat, cauză. dar... Păi e mult. Bă, la mine e Deci fi- până acolo e mai mult de 200 de grame. La mine e fi băgat, mă, că la mine n-am băgat asta. Și începea să curgă. Bă, hai mă să-l umplem și pe ăla pe față. Și dacă Da. mai rămâne, mai ce Da. mai e, băgăm în el. Dacă ți-am răsturnat licheană, stai aici, mă înjur un an. Gata, am scos și uleiul pe față, acum îi băgăm și revenim după. Dar vezi că trebuie să-i dați banii care e pe factură acolo. Nu, ne că e rovinietă. 62 de lei, mă, Iuliță, că dă-te la noi. Ocazia asta am aflat în ce scrie tot aici pe acum. Le ținem. Vezi, coi. Să facem o pânie acolo unde e caurea, să turnăm ulei. Cât intră? 2? Da. 2 litri 200. Ce să-ți dorim? Și mă gaura mai mare. Nu știu să faci cont. Încă nu e pe ce să strângă rățile. Am ieșit de și până așa în cap. Hai, ia.
Hai că o face Sebi, iată. Se din mai mult în doare. Desfăși tu o de aia. O sticlă? Da. Asta era desfăcut. Da? Ah, păi ai desfăcut-o la filtru. Am vrut să te sperii. L-ai și băgat, mă? Și așa, nu te-am scris că i-a pus. Te-am zis la motor 2. 200. La motor e nasol să bagi prea mult. Bagă 3-4 că și așa consumă. În pădure te oprești și bași cu. Când oprești camera. Pe ce, măi, Tuaregul tău Nu, e Renault să consume ulei? Da, da. Nici n-a ridicat capota măcar. Da. Păi nu, că ăștia care și-au 3000 nu fac schimburile de ulei. Iulica nu-l schimbă niciodată, lasă să-l mănânce pe tot și apoi bagă 5 litri. E bine, nu? Da, hai să verific, nu? Da, verifică, tu știi, eu nu știu să mă uit la aia. Păi adică să-l verificăm. Da, trebuie să bate apropo că nu i-a schimbat ulei și filtrele la toaletă când l-am luat. Păi dacă asta mai mult în serviciu. Păi stai să-i dau o cheie, nu oricum. Nu, mă, păi de ce? Păi să-și tragă filtrul. Că intră în filtrul. Dar vreau bagă să- și așa, că sare... Nu? Oprești. O lasă un pic să stea. S-a trezit? Ia să vedem ce am făcut noi aici. O, mai trebuie. Mai trebuie că nici n-atinge. Păi acolo mă duc, mai stau cu programul. Păi ce are, mă, te duci, îți faci programare la noi, te duci, te E programezi perfect. ca eu trebuie la 1. Ți-ai duc, am fost eu Că uite, e până... Mai mă uit după, nu? Că mai las pornit un pic. Nu știu cât Că am mai mai e fost. Da. Te duci acolo, îți dă dovadă și terminat, stai un minut. Gata, am terminat de pus totul. Mai punem scutul și am terminat cu uleiurile. Totul e ok. După mai ne uităm la Sebi un pic la bord acolo. Așadar, ăsta a fost clipul pe ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canal, să îmi dați un follow pe Instagram și ne vedem data viitoare. Pa!